Cosmin Popescu, președintele Consiliului Județean, a explicat că se caută soluții pentru a construi o pasarelă peste Jiu în localitatea Turcinești, pentru ca localnicii să nu mai facă ocol de câteva zeci de kilometri să ajungă la serviciu la Târgu Jiu. În prezent se fac calcule și pentru realizarea expertizei. Construcția podului s-ar putea întinde pe câteva luni. Am solicitat părerea autorizată a unui expert tehnic și a unui proiectant care au experiență, cei care au proiectat și podul de la Albeni, să ne dea o soluție, soluția cea mai bună din punct de vedere tehnic și rapidă. Pentru că trebuie să găsim o soluție de trafic pietonal pe pod sau, dacă nu, pe o pasarelă, pentru că, vrând nevrând, lucrările vor dura 3 luni, 4 luni, 5 luni. Momentan nu se știu costurile necesare pentru reconsolidarea podului. Autoritățile încearcă să devieze Jiul astfel încât să poată începe construcția. Împreună cu cei de la Hidroelectrica, cu cei de la Apele Române, privind devierea posibilă a Jiului sau nu, dacă nu să lucrăm în Albia actuală cu devierea Jiului în Albia care este la momentul acesta afectează cei doi piloni de susținere. Dar sper să astăzi avem demersurile făcute, să avem contractul, de mâine contractul încheiat, astfel încât expertiza să fie gata în câteva zile și să dăm soluția cea mai bună tehnică pentru a permite traficul pietonal pe pod sau, dacă nu, pe o pasarelă adiacentă podului. Podul peste Jiu, în localitatea Turcinești, s-a surpat aproape un metru după ce unul dintre pilonii de rezistență a cedat. De duminică a fost interzisă circulația, iar podul este păzit. Autoritățile nu au vrut să-și asume niciun risc, nici pietonii nu au voie să-l traverseze.